Bună dimineața, îmi seninează viața. Forța și dulceața. Eu sunt forța și eu sunt dulceața. Nimeni altcineva nu e. Asta e vrăjeală de New Age. Noi suntem forța. Forța este în noi. Dacă vă spune altcineva că vă dă forță, energie sau nu știu mai ce, vă mint. În tine este sursa. O accesezi în fiecare clipă a vieții tale pe acest pământ și ești în Matrix. Și vezi că viața e de fapt altfel. Da, o fi arătând eu ca o babă de 47 de ani, dar știu cam multe. Că nu le pot spune, asta e altă poveste. O să le aflați la momentul oportun. Să cânte muzica din capul meu. Astăzi mi-am adunat toate corpurile, toate viețile, toate bucățile de suflet și mi-am alungat toate entitățile parazitare din mine și de lângă mine. O puteți face, le ordonați și pleacă. Faceți mici, băgați într-un cilindru și aruncați în vacuumul galactic. Și nu mai au nicio putere. Informația vine imediat și pe corpul fizic. Mai durează un pic. Și atunci nici eu nu o să mai fumez. Nu o să mai beau și nu o să mai iau pastile care mă fac legumă. De ce să spună Mihaela adevărul? Că poate să tacă. Așa te fac pastilele. Eu m-am îmbolnăvit, eu mă vindec. Singură, prin puterea mea. Puterea este în noi. Nu vă imaginați că e în altă parte. De-aia trăim doar 100 de ani, că așa vor Matrix-ul. Dar noi putem să trăim în corpul fizic mult mai mult. Miliarde de ani. Și dacă acest corp fizic e superb, tot noi l-am creat. Am distrus prin gândurile noastre, acum aducem gânduri frumoase. Ridicăm vibrațiile. Și așa mai departe. Fiecare e singurul lui maestru. Nu vă așteptați că o să vină vreun maestru la poartă să vă spună ce să faceți. Spiritul vă spune ce să faceți. Astăzi vrea să se odihnească, ok. Trebuie să regenereze ceva în organism. Mâine vrea să danseze, înseamnă că trebuie să elibereze ceva. Dansați cu fricile voastre și eliberați-le. Nu le mai țineți nu știu unde ascunse, în boli. Cine are de înțeles, înțelege. Cine nu, mai vin vreo câteva vieți. Important este iubirea de sine. Nu aia narcisistă, să zicem, între ghilimele. Fișa aia bună la ceva. Vă las fiecare meditează cum poate și când poate. Și dacă poate și dacă vrea. Vorbiți în fiecare clipă cu spiritul vostru ce vrea. Odată ce v-ați adunat și sufletul, e ok. Suntem un întreg. Noi toți facem un întreg.
Mă iert, mă iubesc, mă eliberez și mulțumesc. Te iert, te iubesc, te eliberez și mulțumesc.